prefecătorii, cu voci turate la maximum, cu ambiții duse uneori până la extrem, cu familii unite și prieteni care își dovedesc afinitatea față de unul dintre concurenți. Peste 100.000 de voturi prin SMS, doamnelor și domnilor. Câștigătorul X Factor 2 de România este... Marele câștigător X Factor 2012 este Tudor Turcu! Ioana, Tudor! Ioana! Este! Lumea s-a ridicat în picioare. Tudor Turcu este câștigătorul X Factor sezonul 2. Prietene, cecul ăsta îți aparține, un premiu în valoare totală de 200.000 de euro oferit de Orbit Professional. Cat Music acordă lui Tudor Turcu un contract de producție și management și garanția lansării și promovării unei melodii cu videoclip. Ceilalți doi concurenți finaliști sunt și ei în atenția Cat Music. Ca orice moment de sărbătoare, cere și șampanie. Prietenii de la Zarea ne ajută. O să împărțim șampanie pentru toată lumea ca să ciocnim, să ne pupăm și mai ales să avem motive să povestim despre ce o să fie. Felicitări și la mulți ani, Zarea, pentru cei 100 de ani de șampanie. Să vină șampania! Mulțumesc, România! Hai să vedem cine se pricepe.